Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna septembrie 2024. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în tauri. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare arie în parte despre care vom vorbi astăzi și începem ca întotdeauna cu iubirea pentru cei care aveți deja o relație. Să vedem care este atmosfera în luna septembrie din punct de vedere emoțional în relația voastră. Despre asta vom vorbi azi. Începem cu 3 mesaje oracol să vedem care sunt cele mai importante mesaje pentru luna septembrie în ceea ce privește partea sentimentală. Forța. Primul mesaj pentru tine. Foarte multă putere de a domina sau de a te domina pe tine, impulsul tău sau un anume haos din relația ta. Conexiune, următorul mesaj, și fluiditate. Cred că foarte mulți dintre taurii care au deja o relație în luna septembrie vor face tot posibilul să-și domine, de ce nu propriul haos, îmi vine să spun aici. Te văd foarte zen, te văd foarte pus pe coerență, pe calm și de ce nu pe a găsi soluții. Avem mesajul de conexiune care vrea să ne spună că ești mult mai conectat cu interiorul tău și cu exteriorul tău, semn să transmit aici. Dacă înainte erai, taurul e un semn fix. Dacă înainte erai, ori încercai să faci față haosului, ori erai, hai să spunem așa, deconectat de emoțiile tale, pentru că taurul este un semn de pământ, da? Aici vedem cum încerci să le integrezi pe amândouă și să înveți încet, încet să fii mai, nu atât de fix sau fixist, ci să fii mai adaptabil. Fluiditate înseamnă adaptabilitate, să te adaptezi la momentele de haos, să încerci să nu faci un haos mai mare, îmi vine să spun aici. Foarte interesante cum sunt transmise mesajele. Foarte interesant cum sunt transmise mesajele. La capătul cărților avem abundență. Te reprezintă cuvântul abundență pe tine. Abundență nu se referă doar la bani. Aici vorbim despre iubire. A fi abundent din punct de vedere emoțional. Aici avem o persoană goală. Se poate vedea foarte clar în această poză. Și în jurul acestei persoane, ea, propria persoană, are o biluță de lumină, dacă vrei. Și e ca și cum știe că nimic din ceea ce are, ceea ce posedă, pentru că taurul e cu posesiunile, da, materiale, nimic din ceea ce posedă ca și cum nu-i aparține. Sunt gol, indiferent cât de mult am. Mă prezint așa cum sunt, mă dezgolesc, dacă ar fi corect cuvântul, sau mi-l inventez din nou, mă dezbrac, da? În fața celuilalt, pentru că vorbim despre iubire și vreau să mă conectez sau să mă reconectez cu celălalt și așa să creez o abundență în relația mea sau să creez din tot ceea ce am să ofer, nu lăsându-mă pe mine gol, dar deci nu vorbim despre asta. Împart cu celălalt din tot ceea ce am și ceea ce sunt. Din abundența mea ofer în această conexiune, în această relație. Da? Foarte frumoase mesaje. Hai să vedem, dragi tauri, ce spun cărțile de tarot și cum putem să le conectăm cu aceste minunate mesaje pe care le vedem pentru voi. O lună
minunată observ aici din punct de vedere energetic pentru taurii care sunt într-o relație. Hai să vedem. Înțeleg foarte multe lucruri, îmi vine să spun, mulți tauri care au o relație. Regina de bâte, interesant, 6 de bâte, wow, mult foc aici, 5 de bâte. Ok, singurul lucru care îmi vine să-l spun este că mai aveți de rezolvat niște mici neînțelegeri între voi doi ca parteneri de viață. Poate ai de-a face cu o zodie de foc, avem aici berbec, leu sau săgetător, o persoană foarte egoică, o persoană foarte puternică, o persoană foarte luptătoare, o persoană foarte încrezătoare în ea însăși, o persoană luptătoare care vrea să ajungă să se rezolve anumite diferențe, să le zicem așa, pe care le aveți între voi doi. Ai de-a face cu o persoană căpoasă, îmi vine să zic, la fel ca și tine, doar că aici vorbim despre o zodie de foc. Care este ideea aici? Ceea ce văd este că, indiferent de cât de multe, de ce nu, lupte de putere au existat între voi aici, Cinciul de bâte nu este o carte a luptelor în sine, ci a neînțelegerilor sau diferențelor de opinii din prisma ego-ului. Pentru că fiecare dintre noi avem un ego și aici vedem că avem de-a face cu un cuplu de persoane foarte puternice sau cu un partener. Partenerul tău sau tu, na, unul dintre voi este foarte pornit, da? Și foarte mândru. Și aici este vorba despre, probabil, această parte egoică. Este singura neînțelegere pe care trebuie să o mai discutați într-un fel sau altul, ca să ajungeți aici să nu mai existe între voi acea energie de pare că unul trage în stânga și unul trage în dreapta. Da? Deci despre asta este vorba. Foarte interesant. Hai să vedem mai departe. Turnul, wow! 9 de cupe și 9 de bâte. Foarte interesant. Sunt anumite bariere pe care vedem că dorința cea mai mare a acestui cuplu, da, este să se dărâme acele bariere. Acele bariere au legătură cu fiecare dintre voi, cu autostima voastră. Dacă până acum între voi a fost mândrie și ego, acum e vorba despre fiecare dintre noi trebuie să ne respectăm, să ne înțelegem și să nu ne omorâm, îmi vine să spun, nu știu de ce mi se transmit aceste mesaje, să nu ne omorâm autostima din cauza acestor neînțelegeri care încă mai există. Da? Acum, turnul aduce iluminare. Turnul aduce, dacă dorința noastră ca cuplu, da, este comună, înțelegem, vedem, băi, omule, uite, avem mari diferențe între noi. Poate sunt din cauza ego-ului nostru, da? Deci aici există luna septembrie șansa ca foarte mulți tauri care sunt într-o relație să descopere, să se aprindă beculețul, da? Între el și partenerul de viață, conștientizând aici, se aprinde becul, conștientizăm că dorința noastră comună este să luptăm pentru a ne depăși aceste diferențe, da? Să muncim la diferențele dintre noi, conștientizând că sunt din cauza ego-ului nostru, pentru că suntem persoane puternice amândoi, și a ne îndeplini dorința, da? Cum? Începând să renunțăm la temeri, la a ne apăra propriul teritoriu, la atunci când intervin divergențele dintre noi, da?
să nu începem să mai ținem fiecare de bâta lui, ci pur și simplu să ne dăm seama că avem în comun dorința ca această relație să funcționeze. Nu avem în comun să rupem relația, nu asta vrem, da. Foarte interesant. Doi de cupe, da? Am simțit că n-are cum să fie o ruptură aici. Erau prea pozitive cărțile ca acest turn să ne indice o ruptură. Împăratul, wow, da. Și 6 de spade. Cine trebuie să renunțe dintre voi doi este celălalt, aș spune. Să renunțe la lucruri din trecut prin care ați trecut împreună, traume, de ce nu, o perioadă zbuciumată de neînțelegeri, plină de neîncredere, o perioadă de divergențe foarte mari sau foarte dese, de ce nu. Aici bagajul acesta nu este al tău, aș spune, sau dacă este al vostru comun, da? Pentru că avem aspectul de comun. Dacă este bagajul vostru aici, vorbim despre disciplină, ca noi să putem să ajungem la liman, la liniște și pace în această relație, trebuie să ne disciplinăm și să ne concentrăm doar pe noi, pe partea emoțională. Cum am simțit să transmit mai devreme, să ne concentrăm pe dorința comună pe care o avem, da? Pe dorința de a depăși și de a transforma și de a ne depăși aceste limitări, frici, neîncredere și așa mai departe. A existat un bagaj destul de, hai să spunem așa, traumatic în unele relații ale unor tauri, bineînțeles că nu are cum să fie pentru toată lumea. Și la capătul cărților, minunat, avem moartea. Deci aici este o lună a transformărilor, moartea și asul de cupe. Dragii mei tauri, sunteți într-un moment, începând cu luna septembrie, foarte mulți tauri își vor transforma relațiile, dar și le vor transforma către liniște și pace. Dacă intervine aici energia disciplinei, dacă încercăm să căutăm rezolvări și nu să ne căutăm buba din capul nostru, da? Aici nu mai este vorba despre a o ține fiecare pe a lui, aici este vorba de a conștientiza că nu mai are rost să o țină fiecare pe a lui. Aici trebuie să ne punem o dorință comună ca să ne depășim fiecare dintre noi limitările. Acum am spus mai devreme că e posibil să fie vorba doar despre partenerul tău care are multe bagaje emoționale, traumatice în această relație, care ar putea să fie, da, în legătură cu relația voastră mă refer, nu este un bagaj traumatic din trecutul lui personal, nu. Aici este trecutul relației, că vreau să rămână foarte clar, da? S-au întâmplat multe lucruri, ca în orice relație, dragii mei, întotdeauna se întâmplă lucruri pentru ca noi să putem evolua ca relație. Și aici vedem acest aspect. Dacă știți că este cazul vostru în care doar partenerul de viață are acest bagaj și doar el trebuie să ajungă să facă o muncă, da, dedicată către relație, ca să, într-un mod disciplinat, ca să construiască, pentru că împăratul este construcție, da, atunci e cazul să o facă partenerul. Dacă nu, aici este vorba despre amândoi, poate să fie pentru alții dintre voi, amândoi trebuie să faceți această muncă și să ajungeți la liman. Avem pregnant zodia Scorpion și Berbec aici. Poate unii dintre voi sunteți în relație cu un Scorpion sau cu un Berbec. Foarte frumoasă lună pentru voi, dragii mei. Aici e vorba despre a ne depăși diferențele, a trage în același sens, a căuta liniștea și pacea. Da? Te văd pregătit, te văd pregătit
să faci o mare, mare schimbare în cum manevrezi situația de divergențe, în momentul în care vin divergențele dintre voi. Aici ai mult mai multă putere de a face, de a confrunta haosul cu cap, îmi vine să spun, și cu liniște și cu fluiditate. Da, foarte frumoasă lună. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii, dragii mei, pentru voi. Frumos. Îmi place cum văd lucruri bune. Până acum mi s-au transmis multe etalări, în multe etalări, numai lucruri urâte la toate zodiile, nu doar la tauri. Hai să vedem. Iubește-te pe tine însuți întâi. Respectându-te pe tine însuți, devii din ce în ce mai atractiv. Aici este și o formă de împuternicire pentru unii dintre voi. Poate că voi ați avut, la un nivel personal, din ce observ aici, ați avut foarte mari reticențe la adresa voastră. Poate că nu v-ați regăsit într-o energie alfa, vine să spun aici. Această combinație și prezența împăratului aici ne arată o energie alfa. Ce vrea să ne spună în continuare este că tu ai fost întotdeauna dubitativ, îmi vine să spun. Au foarte multe dubii în ceea ce te privește pe tine ca energie, ca fizic, poate ca putere de luptă, de manifestare, de încredere totală în tine. Deci aici au fost tot timpul divergențe. Acest mesaj a vrut să iasă ca să ne spună că e momentul să te pui și tu în evidență. Lasă-ți contradicțiile la adresa ta. Dacă nu-ți place cum arăți, nu știu, fă ceva pentru tine. Dacă ca interior ești foarte blând, pentru că sunt mulți tauri care sunt blânzi pe interior sau sensibili, e momentul să te împuternicești. Da? Deci aici este vorba doar despre contradicțiile tale la adresa ta. Și aici este vorba de a renunța la ceea ce nu te lasă să crezi că meriți. Da? Pentru că aici din nou vorbim despre frâne. Nu cred. Eu nu cred că eu voi putea vreodată să fiu așa o persoană, uite cum e asta, nu? Așa să, nu știu, să mă deschid, să îmi pun dorințe, pentru că este cartea dorințelor, da? Este cartea dorințelor împlinite. Ideea este aici că dacă tu ai o contradicție în ceea ce te privește pe tine ca persoană, nu se poate îndeplini nicio dorință atâta timp cât nu conștientizăm că nu suntem în energie bună de autostimă, de iubire de sine, dacă vrei, da? De atractivitate fizică, pentru că aici avem foarte mare atracție fizică, magnetism. Ai dubii că ești o persoană magnetică, senzuală, sexuală și așa mai departe. E bine, aici e vorba despre o muncă pe care tu trebuie să o faci cu tine însuți, să ajungi în această poziție și să nu te mai să depășești aici cu turnul, să depășești acele preconcepții, îmi vine să spun aici, uite. Nu pot să zic altceva, da. Și atunci e ca și cum ajungi la puterea de a te vedea pe aceeași linie cu celălalt, mai ales dacă ai de-a face cu o persoană puternică, senzuală, sexuală, încrezătoare în viață și așa mai departe. Și astea sunt diferențele dintre voi. Foarte tare mesajele care îmi vin așa, wow, îmi place ce văd. Aici, da, este vorba despre tine. Lasă trecutul, nu mai contează ce părere ai avut tu întotdeauna despre tine. E vorba de a învăța să te iubești. Învață să te iubești, să te reconstruiești ca persoană, da? Transformă-te din punct de vedere
emoțional și al credinței. Îmi vine să zic aici. A credinței, mă refer părerile tale despre tine, că despre asta vorbim, da? Wow! Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai au îngerii iubirii pentru voi, dragii mei. Copii. Viața ta amoroasă este influențată de copii. Nu aș spune că este vorba despre... Poate unii dintre voi, da, acum... Ori pentru că aveți copii, ori pentru că nu aveți copii și vă doriți, poate fi prezența copiilor sau absența copiilor, poate fi o altă frână. De foarte multe ori când ne simțim avem contradicții în ceea ce ne privește pe noi înșine, ce facem e că ne agățăm. Ne agățăm de explicații sau de, nu știu, zicem, păi nu pot să fac acum, uite cum să mă pun eu în valoare, că doar ce am născut sau am niște burtică sau am, nu știu, și în cazul bărbaților la fel, cum să mă văd eu pe mine așa senzual, sexual, când doar ce, nu știu, până să fac copii mari sau am copii, am responsabilități aici, da, deci putem să aruncăm pisica moartă, să zicem așa, în curtea, metaforic vorbind, pe copii, să zicem, că din cauza copiilor nu pot eu, bla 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 bla, atenție, atenție. Aici nu e vorba de, nu mai găsi scuze, că copiii, că stai să termine facultatea, că stai să plece copiii, că stai să se facă mari, nu știu, habar n-am ce spui tu, că trebuie să-mi ajut copiii, da, nu mă mai bag mai adânc. Sigur este ea, ne vorbește despre această persoană, da? Această persoană cu care tu ești este, aici avem conotații de suflete gemene, suflete pereche, vă oglindiți unul în celălalt, sunteți la fel, îmi vine să zic, într-un fel sau altul, dar cu diferențe de opinii față de voi înșivă. Unul este foarte, uite-l cât este de wow, da? Și celălalt este în contradicție cu el însuși. Și aici spune așa, partenerul pe care îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști, da? Sau cineva cu care deja ești în acest context de cuplu. Așadar, dragii mei, atenție la ce scuze vă puneți aici cu copiii, ca să mai amânați, da? Și să rămâneți în continuare în aceste contradicții. Noule de bâte este o carte a puterii personale. Tu trebuie să ajungi să conștientizezi că poți să ajungi să te iubești sau să ajungi să înțelegi că trebuie să te pui pe tine pe primul loc sau te pui pe tine în valoare. În ciuda ceea ce se spune în exterior că vezi, Doamne, ești egoist dacă te pui în valoare. Nu are nicio legătură gura lumii aici, 5 de bâte. Atenție, unii dintre voi poate ascultați prea mult ce zice bârfele sau Radio Șanț, îmi plăcea mie să zic când eram în România, nu vă mai uitați în gura nimănui, vedeți-vă de voi și atât. Nu înseamnă egoism când tu te iubești pe tine, înseamnă când tu ajungi să nu te iubești pe tine, înseamnă că ești un ipocrit pentru că asculți doar ce face sau, mă rog, ce zice sau ce crede lumea. Vrei să fii ipocrit sau egoist? Mai gândește-te. Da, dragii mei, aceste mesaje, mie când îmi vin și le spun așa pe românește, pe șleau, pentru că simt să le transmit și dacă simt să le transmit înseamnă că această viață, acest univers vrea ca cineva să audă din gura mea, cu toate că am toate șansele să fiu înjurată, dar mie nu-mi pasă, ca să se trezească lumea, că de-aia vine turnul acolo, să ne trezim din somn, da? Foarte frumos. Dragii mei tauri, nu mai am altceva pentru voi, trecem la cei singuri, burlaci sau separați. Hai să vedem. Care sunt mesajele pentru voi, dragii mei,
pentru luna septembrie 2024 în ceea ce privește iubirea, partea sentimentală, emoțională. Taurii mei frumoși, ok, vroia să se întoarcă mesajul cu provocarea. Agitație pe aici, pe la voi, pe partea emoțională, ce se întâmplă la cei singuri. Hai să vedem. Ok. Iartă-te. Începem în forță aici la voi. Nu te îngrijora. Interesant. Și gratitudine. Iar nu mai știu dacă e corect în românești. Niciodată n-am căutat. Mereu zic același lucru, dar nu caut. Recunoștință. Să fii recunoscător. Hai să vedem. La capătul cărților avem timp. Ok, foarte interesant. Îmi vine să spun că celor singuri, burlaci sau separați, taurilor, da, singuri, n-am anunțat la începutul, în introducerea acestui videoclip, dar spun acum, recomand să vedeți etalările unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa această etalare cât mai bine. Este timpul. Luna septembrie este momentul în care tu să începi un proces de iertare. Aici este iertare de sine. De ce? Nu știu, ar putea să fie pentru unii dintre voi, să existe posibilitatea ca unii dintre voi să nu fiți recunoscători pentru ceea ce v-a dat viața. Acum o să ziceți, du-te, Nicoleto, că îmi zici tu mie că eu trebuie să fiu recunoscător pentru că eu sunt singur, da? Eu sunt singur, poate că am fost părăsit sau poate că și-au bătut joc de mine și tu îmi spui mie că trebuie să fiu recunoscător. Ce paradigmă, nu-i așa? Fii recunoscător că ai fost părăsit, fii recunoscător că ai avut relații așa cum au fost, pentru că atunci când suntem recunoscători se întâmplă minuni. Pentru că atunci este când noi ne dăm seama care a fost partea noastră, hai să spunem așa, negativă în relațiile pe care le-am avut, să învățăm o lecție ca să nu mai repetăm același tipar de relații. Recunoștința se referă la asta. Când avem în context mesajul iartă-te, poate avea legătură cu modul în care tu funcționai în relațiile pe care le-ai avut până acum. Dacă în momentul de față ești singur, e momentul, e timpul, da? Să începi să evaluezi comportamentul tău în relațiile pe care le-ai avut, să fii recunoscător pentru tot ceea ce ai trăit în alte relații, să înveți lecția, ca să nu mai trăiești în obscuritate, să nu mai stai în întuneric. Pentru că aici avem un mesaj care îți spune nu te mai îngrijora sau nu le mai vedea pe toate negre. Pentru că aici trauma pe care mulți dintre voi o aveți în relații este, în momentul de față, este că nu mai am încredere, nu mai văd luminița de la capătul tunelului, nu mai am nicio speranță să-mi găsesc pe cineva. De ce? Pentru că nu am învățat din fostele relații pe care le-am avut. Nu am învățat din comportamentul meu și aici nu vorbim, atenție mare, nu vorbim despre faptul că, vezi, Doamne, când am zis partea ta negativă, nu înseamnă că tu ai fost un monstru. Când spunem cuvântul negativ, se înțelege foarte greșit în anumite contexte. Vorbim despre până și bunătatea poate fi negativă, atenție, pentru că atunci când tu trăiești într-o relație cu cineva care tu nu ești ok, nu te tratează cum trebuie și tu stai ca o regină de monede, să zicem așa, ca mama răniților, stai într-o relație în care suferi, alegi să suferi
din bunătate și asta înseamnă că este manifestare negativă, este partea ta negativă. Așadar, iartă-te, fii recunoscător că ai fost părăsit, că ai trăit urât în relații, nu are importanță, dar învață. Învață ca tu să poți să devii o persoană care va găsi întotdeauna o soluție. Nu să mai stea așa în lumea obscură în care se zică nu mai am nicio șansă, nu mai am încredere în nimeni, nu mă mai apropii de nimeni. Nu. Aici avem o rază de speranță. De ce să nu mergem către ea? Da. Dar este vorba despre o schimbare de atitudine, de învățat niște lecții, dragi mei tauri, îmi pare rău. Bine, mie nu-mi pare rău, eu spun toate lucrurile astea pentru că fiecare dintre noi trebuie să facem o muncă interioară. Ca să ajungem la lumină, când suntem în întuneric, nu avem altă șansă decât să învățăm și să mergem către lumină. Da, foarte tare. Hai să vedem ce spune tarotul pentru voi, dragii mei, voi cei singuri, burlaci sau separați, și să vedem cum putem conecta aceste mesaje cu cărțile de tarot, bineînțeles. Când vorbim despre iartă-te, nu e vorba de mă iert că am stat în relații toxice, că am tolerat, că am nu știu ce, dar nu e vorba de iertare, e vorba de a învăța ca să nu mai repeți. Despre asta este vorba, da? Da. Hai să vedem. Cavaler de spade. Pași de bâte. Împăratul. Ok. Avem 3 personaje total diferite. Dacă aici vorbim despre timp, luna septembrie este un moment propice, îmi vine să spun aici, pentru ce? Pentru a te pune în acțiune. Cavalerul de spade își rezolvă problemele din trecut. Are un zvâc foarte mare, are foarte multă energie pentru a lupta, să zicem așa, pentru a trece la acțiune și a-și rezolva anumite probleme din trecut. Probleme aici din punct de vedere sentimental. Pentru unii dintre voi, dacă încă mai aveți de rezolvat ceva cu un personaj din trecutul vostru, aici e momentul, în luna septembrie, să vă puneți în acțiune și să preluați frâiele, îmi vine să spun, pentru că aici terminăm cu împăratul, da? Acțiune și îndrăzneală. Îndrăzneală, curaj, chiar dacă poate ai senzația că ești mic, e momentul să înfrunți o problemă în trecutul tău. Eu aș spune că ai toată puterea. Dacă tu știi să-ți menții controlul, taurul are un control imens asupra impulsului lui, are un control imens asupra minții. Taurul, dacă se simte nervos și se simte că îi vine să omoară pe toată lumea, poate să-și controleze acest impuls. Dar aici nu e vorba de a omorî pe cineva, aici este vorba de momentul tău, este acum să treci la acțiune, să-ți rezolvi, așa, Doamne, spui piciorul în prag ca un împărat, în care împăratul ce înseamnă? Nu mai consider despre mine că sunt o persoană mică, aici am un paj, am un cavaler, ci am încredere în mine că acțiunile mele vor duce la împuternicirea mea sau la puterea mea personală, nu pentru a călca pe cadavre sau a face rău nimănui, a ataca așa din impuls, nu e vorba despre asta, este vorba despre o construcție nouă a personalității mele, despre asta este vorba, dar are legătură cu cineva din trecut, poate unii dintre voi are legătură cu o persoană mult mai libertină, impulsivă, cu care ați avut de-a face și cu care încă voi nu sunteți în pace. Aici este ideea, da? Mai sunt lucruri de spus, îmi vine să zic. E momentul să iei poziție, să te pui pe poziția de disciplină personală, ca și cum, domne, așa nu mai merge. Eu trebuie să depășesc. Ca să depășesc și să ajung la puterea mea personală,
N-am altceva de făcut decât să trec la acțiune, să pun mâna să scot, da? Din mine ce mai am de spus. Dacă nu e vorba despre trecut, aici este vorba despre am cunoaște limitele și dorințele în același timp. Pentru că unii dintre voi poate chiar aveți chef de viață, poate chiar aveți chef de a vă distra, de a ieși din nou în lume și în același timp e ca și cum eu sunt om serios, am 48-50 de ani, mi-ar plăcea, da, să mai am și eu niște, nu știu, distracție în viața mea, dar aici cu energia împăratului ca și cum îmi domin impulsurile astea, nu îmi dau voie, da, și aici poate fi, pentru alții dintre voi vorba despre asta. 5 de monede, 2 de bâte, 3 de spade. Poate nu ți-ar strica să te pui așa un pic să faci o reevaluare a tot ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă în viața ta și tot ceea ce ai simțit în ultima perioadă. Pentru că aici văd foarte multă suferință și singurătate. Dacă tu ai ajuns să sfrânezi aceste dorințe de a mai chefui un pic, de a mai trăi un pic, de a fi un pic mai, nu știu, nu vine să zic așa, mai copilări un pic, că nu e nimic rău în asta, dragii mei, să ne bucurăm de viață. Ce contează că ai 45, 48, 50, 60 de ani? N-are importanță. În tine există vitalitate. Atâta timp cât inima îți bate și te trezești din somn și te dai jos din pat, există dorință și vitalitate. De ce să o controlezi? De ce să trăiești doar îmi plânge inima, sunt singur ca persoană, da? Fă o introspecție sau nu, o retrospectivă, da? A acestei energii de stat în suferință, singurătate și durere. Și puneți un pic ambiția să ieși de acolo. Aici e vorba despre ați dominat tu partea asta tristă. E ca și cum toată negreala asta pe care o văd aici, întunericul ăsta. Domino, aici este vorba despre asta, cu împăratul. Disciplinează-te, puneți ambiția și dă-ți voie, Domne, dă-ți voie să trăiești, pentru că ești viu încă, n-ai murit, indiferent că tu, în momentul de față, te simți ca și cum ai fi mort, dar ești așa ca un fel de zombie. Trăiești, dar trăiești așa, singur, trist, dezamăgit de tot, de viață, de lume. Nu mai este vorba despre asta, vezi? Deci aici este vorba de a fi recunoscător, da, ok. Toți am avut parte de suferință într-un fel sau altul în iubire. Toți am pierdut pe cineva, toți, habar n-am, aici, da, toți am suferit. Dar ideea este că alții dintre noi alegem să ieșim de acolo și vrem să trăim în continuare. Alege și tu asta. Cam asta este ceea ce simt să transmit în momentul ăsta. Deci luna septembrie este o lună în care tu trebuie să treci la acțiune, să nu mai stai așa doar să contemplezi durerea și singurătatea și dezamăgirea și așa mai departe. Rege de bâte, foarte interesant. Marea Preoteasă, pardon, și azi de monede, dragii mei tauri. Evoluția este una fantastică. Avem Rege de spade. Dacă tu reușești să depășești sau să faci această retrospectivă, cum am zis, cum a fost până, nu știu, ultimile 3 luni, hai să nu mergem mai departe, sau ultimile 5 luni, că avem un 5 de monede, da? Cum a fost, Domne, ultimile 5 luni din viața mea, dezastruoase, uite-le aici, da? Mi-am plâns,
am plâns și m-am izolat și m-am, nu știu, compătimit și mi-am plâns de milă și bla bla bla, se aprinde becul, conștientizez, da? Cât mai vreau să stau acolo? Îmi este bine? Nu, nu mi este bine. Și iau atitudine, deci vorbim despre această atitudine. Iau atitudine și îmi recuperez. Aici avem un leu, da? Îmi recuperez energia vitală, puterea personală și zic, ok, eu așa nu mai vreau. De acum înainte, nu mai vreau. Am un bagaj, am lecții, eu am o înțelepciune extraordinară. Taurul este foarte înțelept. Pe Taur cel costă foarte mult este să se pună, să treacă la acțiune. Dar Taurul este foarte înțelept, el știe foarte multe lucruri, a învățat pe pielea lui ce înseamnă suferința, dar rămâne în răscruce și nu știe cum să iasă de acolo, da? Ca să ieși de acolo îți trebuie ambiție și disciplină, nu pot să spun altceva, da? Pe o diagonală avem această combinație. Disciplină, ambiție și putere, curaj să mă pun în evidență, în valoare. Da? Pentru că eu nu am de ce să stau așa toată viața mea de acum înainte, dacă am avut doar eșecuri în dragoste, nu pot să stau doar în energie de victimă, da? Ca și cum sunt victima acestei vieți, eu niciodată n-am avut, pe mine totdeauna m-au părăsit și au bătut joc de mine și bla bla bla, ce ne mai spunem câteodată. Nu mai este vorba despre asta. Dacă este vorba despre atenție mare, a te ierta, pentru că dacă tu ai avut relații în care ai fost părăsit și ai suferit și încă mai există suferința în tine, pentru unii dintre voi există varianta ca voi să fi fost cei dominanți. Taurul, da, este dominant, Taurul cei a lui, este posesiv și încearcă să controleze cealaltă persoană. Și dacă aici a fost buba ta, iartă-te, învață lecția. Învață lecția odată, pentru că ai toate șansele să reconstruiești o altă relație. Ai toate șansele, dar lucrează la partea ta de dominație sau de dominare, gelozie, posesivitate, control și tot ce tiranie poate fi, da? Deci te leg în casă de calorifer și te las să pleci. Taurul are această fațetă, să spunem așa, de posesivitate. Așadar, fă treabă cu tine, dragă Taur, pentru că ești un înțelept, dar e momentul să pui acea înțelepciune, să o pui să rodească, să pună mâna să facă, să pui mâna să faci altcumva în viața ta, să construiești relații solide și sănătoase, care să nu fie bazate pe dominare. Dacă nu tu ai fost cel posesiv și dominant și ai avut de-a face cu împărați, da? Cu persoane dominante și posesive și tu ai stat și ai acceptat în suferință, ai tăcut cu nodul în gât, da? Deci tot despre tine e vorba, iartă-te că ți-ai dat voie să te umilești în halul în care să te țină cineva în lanțuri și treci mai departe. Reconstruiește-te. Nu pot să zic altceva. E momentul să încep. Wow! Aici, asta aveam la capătul cărților. E momentul să conștientizezi că ești în punctul zero în care trebuie să o iei pe un alt drum. Tu trebuie să începi un nou ciclu în viața ta. Da. Hai să vedem. Ce vor să ne spună îngerii iubirii pentru voi, dragii mei tauri, foarte profunde talările în această lună. Luna de miere. Apreciază o perioadă de vacanță, aici zice, cu partenerul de cuplu. Nu are legătură pentru că vorbim despre cei singuri. Dă-ți luxul, îmi vine să spun,
Să pleci în vacanță, să te relaxezi. Uite, du-te în Veneția dacă vrei, pune-te într-o bărcuță și plimbă-te. Împlinește-ți niște capricii, îmi vine să spun, care o perioadă sau câteva zile, dacă poți, dacă nu poți mai mult timp, măcar câteva zile în care să îți dai ție, să-ți faci ție un cadou, să te simți tu în luna de miere cu tine însuți. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. E foarte tare acest mesaj, pentru că aici nu vorbim de faptul că vei cunoaște pe cineva, îmi pare rău, nu despre asta e vorba. E vorba despre o lecție pe care tu trebuie să o înveți și pe care tu trebuie să înveți cum să reconstruiești relații sănătoase, începând cu iertarea și cu, după cum am spus, recunoștința, da? În momentul în care cunoști pe cineva, nu intra în relații, nu intra în relații pe repede înainte, relații construite doar pe atracție. Atenție mare aici, un mare sfat. Dacă tu intri în relații cu persoane dominante pentru că astea te atrag, trebuie să-ți asumi consecințele dacă tu nu menții un cert control, de exemplu, dându-ți voie să cunoști persoana aia, să-i vezi ce hram poartă, pentru că aici, dacă vorbim despre acest tip de relații sau persoane care te atrag, e posibil ca acest mesaj să vină cu acest sfat. Dă-ți voie să cunoști persoana aia, să vezi ce hram poartă, ca să nu mai ajungi să fii călcat în picioare, da? Ca să ai relații sănătoase, trebuie să știi să pui și tu niște limite acelor persoane sau să le scoți din viața ta în momentul în care le vezi hramul. Nu să stai și să te calce pe cap acele persoane, da? Așadar, învață să cunoști persoana care intră în viața ta. Atrageți sufletul pereche. Aici avem așa: rugăciunea, afirmațiile și vizualizările te vor ajuta să-ți găsești sufletul pereche. Din punctul meu de vedere, vizualizarea și afirmațiile și rugăciunile nu servesc dacă atitudinea noastră pe interior este așa, fără speranță. E neagră, nu mai cred, mă simt, mi-e frică, știu că toată lumea o să-mi facă rău și așa mai departe. Poți să te rogi tu și să faci afirmații și vizualizări până îmbătrânești și te duci în coșciuc. Nu funcționează. Atitudinea trebuie schimbată. Da? Eu aș spune că dacă sunt foarte înțelepte aceste mesaje. Dacă tu îți dai voie aici să îți iei un timp cu tine, în care să te bucuri de acel timp cu tine, să-ți faci anumite capricii, să te pui, să te trezești, să înțelegi că tu trebuie să începi un nou ciclu cu tine însuți, în care să înveți să te reconstruiești ca să poți să construiești relații sănătoase, și să nu mai ajungi să te umilești sau să fii umilit sau să fii controlator și așa mai departe. Ai învățat acea lecție, ai încheiat un ciclu și începi un ciclu nou. Dă-ți voie să mergi într-o vacanță cu tine ca să poți să reflectezi, îmi vine să spun. Da? Dar o vacanță și de plăcere, nu o vacanță de vreau să scap, da? De cum e acasă, că e întuneric. Nu. Pentru a ajunge din nou să am speranță. Și aici este vorba de momentul în care intră cineva în viața ta, dă-ți voie să cunoști persoana aia. Că dacă intri pe repede înainte în relații cu persoane care te atrag doar fizic, consecințele sunt aceleași, vei repeta. Și aici este vorba despre a-ți schimba, mie vine să spun a-ți schimba tu forma și apoi, da, când atitudinea ta interioară se schimbă, atunci poți să te pui să faci afirmații, poți să te rogi, poți să vizualizezi cât vrei tu, pentru că vei manifesta acea persoană. Dar până când tu nu ești bine cu tine, n-ai nicio șansă. Legea atracției nu funcționează așa.
Wow! Da, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Trecem la partea financiară, că ne interesează și asta. Și hai să vedem ce se arată pe plan financiar pentru tauri. Financiar, din toate punctele de vedere, ce vor vrea cărțile să ne dezvăluie în acest moment în ceea ce privește partea financiară. Ok. A sărit un 6 de bâte. Interesant. Se apropie un succes. Ia uite ce avem aici. 6 de monede. 8 de spade. Interesant. Și soarele. Ești într-o buclă. Unii dintre voi aveți niște limitări. Nu vă lăsați ajutați, îmi vine să zic. Nu știu de ce. Există posibilitatea ca în această lună să aveți parte de un mare succes, de o recompensă, dar voi sunteți în bucla în care nu vrei să ceri ajutorul. Nu știu despre ce e vorba. Pentru unii dintre voi poate fi, ce știu, la locul de muncă. Aveți, știu și eu, vreți o mărire de salariu, de exemplu, da? Ca să mă înțelegeți, pentru că nu vi se pare corect cât sunteți plătiți aici. 6 de monede este cartea echilibrului. E ca și cum, domnule, eu știu că merit mai mult și aici stau așa îngrădit în acest loc de muncă, știind că nu este corect să fiu plătit atât de puțin. Dar nu fac nimic aici. Avem liberul arbitru, nu e că nu cer ajutorul neapărat. Aici avem o mână, e ca și cum întinzi mâna să ceri ajutorul, dar nu atât de mult cât să ajungi să agăți cealaltă mână, da? Și aici ca și cum așa, exemplu ăsta tâmpit pe care l-am dat. Dacă tu crezi că nu ești plătit pe cât meriți, da? Dar nici nu te duci la șef să-i spui, Doamne, stai așa, că eu dau tot cea mai bună în mine aici, da? Deci aici e vorba despre a scoate la suprafață nemulțumirile pe care le ai la locul de muncă. Degeaba stai tu aici și îți bați capul în bucla ta în care nu-i corect, bla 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 bla, dacă nu faci nimic. Aici e vorba despre, hai, refulează odată, sau alții dintre voi, dacă aveți probleme cu banii și sunteți într-o buclă cu datorii sau ceva de genul ăsta, aici este vorba de a îndrăzni, de a vă deschide, dragii mei, către a cere ajutorul. Aici există o persoană care te poate ajuta, e o persoană generoasă care îți poate întinde o mână de ajutor, dar nu depinde de persoana asta să vină și să-ți spună, hai taurule că te ajut eu, ci e vorba despre tine. Despre asta e vorba aici. Vorbim despre un mare potențial de a se rezolva anumite lucruri care în momentul de față pentru tine înseamnă un blocaj pe plan financiar, dar este vorba despre acțiunile tale care trebuie să vină din partea ta pentru a putea ieși de acolo. Nimeni nu te poate scoate dacă tu nu faci primul pas. E ca și cum dacă copilul nu plânge, ăsta nu-i dă țâță, cam asta e, dragă taur, fă ceva. Pași de bâte. Regina de cupe și steaua. Avem soarele și steaua pe aceeași coloană, se așează una sub alta. Pentru unii dintre voi poate fi ceva legat de anumite proiecte ale voastre, îmi vine să spun. Aici avem steaua. Pentru unii dintre voi vorbim despre o afacere proprie care probabil a stagnat sau care în momentul de față aveți nevoie de un împrumut și nu aveți curaj să-l cereți pentru că vă e frică. 8 de spade e o carte a limitărilor noastre mentale. Da? Dragii mei, dacă vorbim despre o afacere care
stagnează, o puteți pune din nou pe rol și puteți să vă duceți fără frică, vine spun, la bancă să cereți împrumut pentru că o să vi se dea împrumutul. Dar aici este vorba despre proiectul tău va ajunge la acest succes atâta timp cât nu rămâi în poziție doar de visare aici. Avem pași de bâte și regină de cupe. Sunt idealiști amândoi. Stăm și visăm aici, da? Steaua, vise, dorințe pe care vreau să mi le împlinesc. Proiectele mele pe care le visez și dar doar le am la nivel de idealizare. Nu le pun în practică pentru că sunt blocat, am nevoie de bani, mi-e frică să fac un împrumut sau nu știu. Nu e vorba despre asta. E vorba de, dacă tot visezi, visează să le împlinești, nu visa doar așa, când o să am eu bani, o să fac nu știu ce. Nu funcționează așa, da? Foarte interesant. Dacă nu e vorba despre asta și e vorba despre o perioadă complicată din punct de vedere financiar pentru unii dintre voi sau acea nemulțumire la locul de muncă despre care vorbeam mai devreme, aici vorbim despre chiar dacă te simți timid în momentul de față, ți-e rușine să ceri un împrumut sau ți-e rușine să te duci la șeful tău, eu aș spune că dacă tu știi să pui în evidență aici cu steaua toate și cu blândețe aici, dar nu e vorba de a te duce să bați cu pumnul în masă, nu, e vorba de a fi creativ, foarte multă creativitate în toate trei cărțile. Să știi să-ți faci niște planuri atât de bine puse la punct, care să te ducă la acel succes, dacă vorbim de o mărire de salariu, da? Să știi cum să pui în evidență calitățile tale la locul de muncă. Pentru că aici e inevitabil să nu ajungi la un succes aici cu soarele atâta timp cât tu îți faci planurile. Steaua înseamnă soluții, steaua înseamnă idei și steaua înseamnă sinceritate. Această persoană este dezbrăcată în cartea Steaua, știm că este o persoană dezbrăcată care pur și simplu se arată așa cum e. Dacă eu știu cât merit sau dacă eu știu că în momentul de față o duc greu cu banii, n-am de ce să-mi fie rușine să cer un împrumut în cazul în care, bineînțeles, cer un împrumut persoanelor care știu, pentru că aici există cineva în care tu știi cine este, da? Care întotdeauna poate s-a oferit să te ajute și tu ai zis, nu lăsați. Aici e vorba despre trezește-te cu steaua, aici e ca și cum pune-te, descotorosește-te, dezbracă-te de toate preconcepțiile astea din 8 de spade, limitările tale mentale în a cere un împrumut. 2 de cupe, interesant. 10 de cupe, foarte frumos. Și 3 de spade, da, astea sunt ale tale, eu nu pot să spun altceva, dragii mei. Unii dintre voi vă este frică, aici avem 2 de cupe, 10 de cupe, înseamnă o asociere, de ce nu, cu partenerul de viață, să faceți o afacere în comun cu un prieten foarte drag ție, cineva din familia ta, frate, văr, unchi, mătușă, nu are importanță, da? Deci aici este vorba despre, pentru unii dintre voi, frica voastră are legătură cu asta. Băi, mi-aș dori, îmi doresc aici să am rezultate din proiectele mele, îmi doresc să ajung la un succes, dar limitările pe care le am sunt fricile mele în a intra în afacere. Aici este vorba despre asta pentru unii dintre voi. Atât timp cât trăiești în aceste frici, nu-ți dai voie să ajungi la acest succes. Steaua și soarele. Nu pot spune altceva. Proiectele tale vor rămâne doar la nivel de iluzie, te îmbeți cu apă rece, în loc să pui mâna să faci
să-ți depășești fricile. Acum, nu luați motamot ce zic, dragii mei, aici eu arăt, nu are cum să fie pentru toată lumea. Pentru cei care știți că ideile sau creația pe care o aveți, aveți o abundență imensă de creativitate, da? Pentru că aici avem pași de bâte, regină de cupe și steaua, o combinație extraordinară de creativitate, de a crea și de a avea idei originale cu steaua și strălucite. Aici este vorba despre aceștia care vă regăsiți în această, da? Nu e vorba despre toți taurii, că nu toți taurii au această creativitate imensă, da? Despre asta vorbim. Nu vă apucați acum să vă vindeți casele și altele, ca a zis Nicol în tarot. Să nu fim, da? La capătul cărților avem 8-ul de cupe. 8-ul de cupe este renunțare, da? Este momentul să renunți la ceea ce tu crezi că este zona ta sigură, zona ta de confort. Optul de cupe este o zonă de plafonare, de plictiseală, în care e o rutină, toată ziua fac același lucru, nu ies din buclă, din frici, și așa mai departe. Este momentul să lași în urma ta tot ce crezi că a fost ok, dar oricum nu te mai satisface și să începi ceva. Ce începi tu ceea ce îți dorești, da? Care-i dorința ta aici cu steaua, ce idei originale ai, acolo este unde e frica ta. Trebuie să lucrezi cu fricile tale în ceea ce privește afacerile, vine să spun. Hai să vedem un mesaj de la cărțile de oracol pentru zona financiară. Opțiuni avem aici. Gândește-te la toate oportunitățile care ajung în viața ta. Ai opțiuni, da? Aici această persoană cântărește. E momentul să începi să cântărești alte posibilități, alte opțiuni în viața ta. Dacă ai nevoie de un împrumut sau ai nevoie de un ajutor din partea cuiva, cere. Nu poți spune altceva. Ai multe opțiuni. Ține doar de tine. Foarte tare. Da. Hai să vedem și cu sănătatea cum se prezintă sănătatea în luna septembrie pentru voi, dragi mei tauri. As de spade, 5 de monede, as de monede, foarte interesant. Probleme de sănătate pentru unii dintre voi, vedem aici, cu 5-ul de monede, poate fi orice. 5-ul de monede este o carte a bolii. Acum, pentru unii dintre voi ar putea să fie vorba despre, de ce nu, probleme care au legătură cu oasele și au legătură cu frigul. Poate fi reumatism, poate fi artritis, artroză, legate de oase și are legătură cu frigul. Poate fi și asta, da? Probleme cu spatele, cu coloana vertebrală și așa mai departe. O convalescență pentru alții dintre voi ar putea să fie, unde în această lună avem doiași, această carte înconjurată de doiași, așadar vedem soluții, vedem că se rezolvă. Dacă e vorba despre o boală care, după cum am zis mai devreme, artritis, artroză, pentru că astea nu se vindecă, sunt remedii, da? Remedii care se pot găsi să-ți, hai să zicem așa, să-ți duci boala pe picioare, ca și cum, da? Să nu fie durerea atât de intensă. Poate n-ar strica să insiști să mergi să-ți mai faci niște investigații sau să mergi la medic să vezi dacă a mai apărut ceva nou. Pentru că aici sunt două cărți de început. E posibil să fie apărut medicamente diferite acum, în această perioadă, să descoperi de fapt că există și alt tratament pentru boala cu care te confrunți. Spânzuratul, 10 de cupe, foarte frumos. Și eremitul. Nu stai izolat și singur și gânditor și, nu știu,
închis în tine. Vorbește cu... Nu știu, fii mai... Îmi vine să spun să începi să te deschizi către a fi mai sociabil, îmi vine să zic, că te poate ajuta să duci mai bine pe picioare, îmi vine să spun, această durere. Pentru că da, aici eu simt că sunt mulți dintre voi care aveți dureri de genul ăsta, dar cu cât ești mai sociabil și mai puțin singur, îmi vine să spun, cu atât parcă durerea este mult mai... e dusă mult mai ușor. Nu știu de ce îmi vine să zic asta. Hai să vedem mai departe. 2 de spade. Nu mai amâna. 10 de spade și 2 de bâte. Nu mai amâna. Aici e vorba despre a lua decizia, îmi vine să spun, de a... Avem cavalerul de spade aici. A lua decizia de a cere, hai să spunem așa, sprijin. Pentru unii dintre voi e vorba de a cere sprijin, sprijinul familiei. Dacă aveți dureri foarte mari și încă nu v-ați dus la medic să vedeți dacă există un alt remediu la boala voastră, recurgeți la familie. Familia vă poate ajuta să vă fie mai ușor, să vă întindă o mână de ajutor în care, nu știu, poate de ce nu să-ți facă piața sau, nu știu, chestii de genul ăsta, da? Unde tu nu poți să depui anumite eforturi din cauza limitărilor acestei boli, recurge la familie sau la prieteni. Nu mai sta singur, nu mai sta să te gândești tu așa, de ce nu vine nimeni? Poate unii dintre voi vă întrebați, da, de ce că am o familie extinsă? Nimeni nu vine să îmi întindă o mână de ajutor când familie sau mulți prieteni, da? Dar tu ceri ajutorul, pentru că întotdeauna când noi arătăm celorlalți că suntem autosuficienți, nimeni nu vine să ne bată în ușă. Foarte greu vine cineva să ne bată în ușă. Așadar, aici e vorba despre alege, Domne, să nu mai stai așa, să te chinui singur, cere ajutorul, că nu te papă nimeni, da? Nu pot să zic altceva. Pentru alții dintre voi sunt vești care probabil din partea unei persoane din familia voastră, e posibil aici să fie niște vești care pe voi vă vor întrista, supăra. Acum, 10 de spade poate fi o carte a decesului, poate fi. Aici cu 5-ul ăsta de monede, care înseamnă durere, poate fi. Dar vorbim despre o persoană suferindă. Aici, dacă e să primiți o veste de la cineva în vârstă, din familia voastră, este pentru că persoana asta, boala pe care o avea era terminală, îmi vine să spun. Nu e vorba despre cineva tânăr la care nu vă așteptați. E vorba despre cineva care tot timpul a fost așa ca și cum atârna de un fir de ață sănătatea și dintr-un moment în altul vă puteți aștepta. E posibil ca în luna septembrie pentru unii dintre voi, îmi pare rău, dragii mei, dacă este vorba despre asta, îmi pare rău dar știați, aici era ca și cum ne așteptam din moment în moment, chiar dacă nu acceptam ideea, da? Că nu e ușor să accepti că cineva din familia ta decedează, logic. Hai să vedem un mesaj de la oracolul vindecător. Ai încredere în tine, zice acest mesaj. E ca și cum în această barcă, în această viață, tu ești tu cu tine în ceea ce privește sănătatea. Da? Analizează tema dependențelor aici. Wow, foarte interesant mesajul. Depinzi de ceilalți ca să facă ceea ce ar trebui să faci tu pentru tine însuți.
Eu aici este exact ceea ce am spus eu, dar invers, da? Se contrazice mesajul ăsta. Eu am spus că tu e momentul să ceri ajutorul, să nu fii atât de singuratic și să vrei să le faci tu pe toate singur. Și aici este vorba despre exact invers. Analizează sistemul dependențelor. Ești dependent de ceilalți ca să facă ceea ce tu ar trebui să faci pentru tine. Dacă vorbim despre asta, că tu trebuie să ceri ajutorul aici, acest mesaj nu se contrazice. Pentru că dacă tu crezi că ești autosuficient și depinzi doar de tine și că tu ești singura persoană și că nu trebuie să ceri nimănui niciun ajutor, aici acest mesaj spune contează cu tine, pe tine, da? Pune încredere, ai încredere în tine că vei putea, dar când nu poți, pentru că ești la pat, ești la pământ, în convalescență, este clar că trebuie să ieși din această stare și să ceri un ajutor, da? Vindecarea este un efort solitar, spune aici, chiar dacă avem nevoie de ajutor sau de sprijin în timpul acestui proces de vindecare, da? Sprijin despre care vorbeam mai devreme, până la urmă și la coadă să ne împuternicim sau să credem că putem să ne vindecăm este procesul nostru. Obiectivul tău este să identifici și să modifici metodele pe care le folosești pentru a-ți descărca responsabilitățile personale pe umerii celorlalți. Aici, da, pentru unii dintre voi este vorba despre acest aspect. De stau și mă gândesc și poate mă plâng că, vezi, Doamne, nu vine nimeni să mă ajute. Nu trebuie să vină nimeni să-ți bată în ușă. Cum am zis mai devreme, dacă copilul nu plânge, ăsta nu-i de țâță. Nu pot să zic altceva. Vă pup, dragii mei. Interesantă instalare. Ne vedem data viitoare. Ciao.